Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele analizei noastre de astăzi sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Putin, la summitul BRICS, vrea să creeze mecanisme pentru a intensifica războiul. Kirilo Budanov, șeful spionajului militar ucrainean, spune: primele trupe nord-coreene ar putea ajunge în regiunea Kursk încă de astăzi, 23 octombrie. 36 de lideri mondiali, inclusiv cei din Republica Populară Chineză, India, Africa de Sud și Iran, au sosit la Kazan, Republica Tatarstan, pentru cel de-al 16-lea summit anual BRICS, unde Rusia va căuta probabil mecanisme de consolidare pentru eforturile sale militare în Ucraina. Este probabil ca Rusia să folosească summitul BRICS ca o oportunitate pentru a-și demonstra eforturile de a-și întări legăturile globale cu puterile non-occidentale și poate încheia acorduri și mecanisme comerciale prin care să își sprijine efortul de război în Ucraina, atenuând în același timp sancțiunile occidentale. Secretarul general al ONU, Antonio Guterres, ministrul taliban al comerțului și industriei Nurendri Aziz, vicepremierul sârb Aleksandar Vučić, președintele turc Recep Tayyip Erdogan și alți lideri mondiali au sosit și ei la Kazan pe 22 octombrie. De Erdogan nu mă mir, dar de secretarul general ONU, Guterres, este o rușine fundamentală cu cine se însoțește acest om. Acest om care ar trebui să reprezinte interesele ONU și el stă de fapt cu state care sunt teroriste, stă la masă cu state teroriste. Putin s-a întâlnit cu președintele chinez Xi Jinping înaintea summitului BRICS, în timpul căreia ambii lideri au subliniat importanța relațiilor în mai multe direcții dintre Rusia și China, în timp ce Xi a subliniat că BRICS este un format pentru cooperarea strategică globală. Nu știu ce pisici chinezești, nu se introduc sancțiuni occidentale pentru China. Așteptăm să crească așa de mult puterea chineză încât să atace Taiwanul? Mă întreb doar. Putin s-a mai întâlnit cu premierul indian Narendra Modi și cu președintele sud-african Cyril Ramaphosa, cu care a discutat despre relații bilaterale, crearea unei ordini mondiale multipolare și utilizarea monedelor naționale în acordurile comerciale reciproce. Îmi și imaginez cum încep să schimbă rușii cu africanii monede naționale. Modi a subliniat din nou necesitatea găsirii unei soluții pașnice la războiul din Ucraina cât mai curând posibil și a confirmat rolul Indiei ca potențial mediator. Vorbe în vânt atât timp cât susții economia de război rusească și te afișezi cu criminali de război. Ziua 973 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 23 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 683.040 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1460 de militari, 9 tancuri, 30 de vehicule blindate de luptă și 51 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Serviciile secrete ucrainene se așteaptă ca primele trupe nord-coreene să sosească pe frontul din Kursk azi, 23 octombrie. Sursa, șeful Direcției Principale de Informații a Ministerului Apărării, Kirilo Budanov, în comentariul Zona de război, War Zone. Așteptăm mâine primele unități nord-coreene în direcția Kursk, spune acesta. Cu toate acestea, nu se știe încă câți sunt și cum vor fi echipați. Budanov a adăugat că va deveni foarte clar în câteva zile. Ministerul Apărării din Coreea de Sud a anunțat încă de pe
octombrie că Coreea de Nord va trimite probabil o parte din forțele sale armate regulate în Ucraina în sprijinul Rusiei. Asta înseamnă cel puțin două lucruri. Unu, că Rusia a cam terminat berbecii dispuși să se sacrifice precum carne de tun pentru regimul criminal de la Kremlin. Și doi, că Rusia testează partenerii occidentali ai Ucrainei și poate chiar vrea să extindă războiul într-unul mondial. Foarte interesant și important de urmărit reacția statelor NATO, dacă ar fi după mine, aș da imediat dezlegare ucrainenilor să lovească în adâncime rutele de aprovizionare, inclusiv trupele nord-coreene cu arme cu rază lungă de acțiune. Dar cred că Mark Rutte pregătește deja mai multe surprize decât atât pentru armatele lui Putler. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.